Salut, prieteni! Astăzi vorbim despre emoții, acele lucruri pe care le simțim zi de zi. Hai să ne uităm la bucurie, tristețe, frică și furie. Bucuria e acel sentiment cald și plăcut când râzi cu prietenii sau când reușești ceva important. E ceea ce face viața frumoasă. Tristețea, cu toții o simțim, ca atunci când ne luăm la revedere de la cineva drag sau când vedem un film emoționant. Chiar dacă e greu, tristețea ne ajută să apreciem momentele fericite și mai mult. Frica e acel șoc pe care îl simți când te uiți la un film de groază sau când te confrunți cu ceva necunoscut. Frica ne protejează, ne îndeamnă să evităm pericolul. Și apoi e furia, când cineva te claxonează în trafic sau când lucrurile nu merg cum vrei tu. E o emoție puternică, dar dacă o gestionezi corect, te poate ajuta să schimbi lucrurile în bine. Aceste emoții de bază, bucuria, tristețea, frica și furia, sunt o parte din ceea ce ne face oameni. Acceptați-le, înțelegeți-le și lăsați-le să vă ghideze prin viață. Mulțumesc pentru vizionare! Nu uitați să dați like, share și să vă abonați pentru mai multe clipuri despre ce ne face să fim noi înșine.